Bună dimineața! Bun găsit la Daily Briefing. Claudiu Cazacu sunt. Mă bucur să ne reauzim în această dimineață și să putem comenta împreună evoluția de apreciere din ședința de ieri pentru euro, o apreciere care a fost urmată de o perioadă de consolidare. Interesant este contextul destul de incert în privința calității informației legate de Grecia și de ceea ce urmează să se petreacă. Este clar că acesta este evenimentul dominant pentru piețe, din moment ce alte știri referitoare la Statele Unite, de exemplu, au fost tratate cu o importanță ceva mai scăzută. Să începem cu acestea pentru a ne mișca ulterior către elementele ce țin de zona euro. În privința inflației la nivelul producătorilor, aceasta a scăzut peste așteptări, însă, excluzând elementele volatile, am avut o creștere. Cu toate acestea, pe ansamblu, economia nu arată foarte rău, din moment ce vânzările din moment ce autorizațiile de construcții s-au încadrat în linia așteptărilor și, în același timp, construcțiile nou începute au înregistrat o minimă redresare. În plus, în foarte importanta piață a muncii, există în continuare validări ale unei tendințe mai bune, din moment ce cererile de ajutoare de șomaj au scăzut la 348.000. Asta înseamnă, pe ansamblu, că în Statele Unite o perspectivă mai optimistă a lui Ben Bernanke, de exemplu, ar putea să prindă contur. Totuși, unii dintre participanții la ședința de politică monetară nu au exclus întru totul scenariul unor noi achiziții de active. Pe ansamblu, această revenire a economiei americane plus o politică monetară în continuare neutră sau poate chiar lăsând calea deschisă unei noi opțiuni de sprijin, au permis o atitudine mai favorabilă riscului. Dar ceea ce a impulsionat mai ales moneda unică europeană au fost discuțiile privind scăderile de dobândă pentru împrumuturile acordate Greciei, ceea ce înseamnă de fapt că povara datoriei care va apăsa pe finanțele acestei țări ar urma să fie redusă. În proiecțiile actuale, în 2020, pe varianta curentă, se pot înregistra numai o scădere a procentului de datorie în PIB către 126%, peste nivelul țintit de 120%. Ritmul evenimentelor a accelerat și ne putem aștepta ca astăzi, luni, sau în prima parte a săptămânii viitoare să avem măcar o rezoluție legată de pierderile pe care le așteptăm din partea sectorului privat. Această tăiere a dobânzilor pentru împrumuturile acordate Greciei ar exprima un sprijin pentru această țară, dar nu ar rezolva situația. Ar trebui ca să se ajungă la un acord în privința a cât vor mai recupera cei care au împrumutat Atena înainte de explozia acestei crize. Și nicol de procentul de pierdere care mă aștept să fie destul de consistent, în mod normal cel puțin un 60%, dar ar putea să depășească această valoare. Există discuția ca, în ciuda opoziției băncii centrale de până acum, să avem și o participare la pierderi a eurosistemului acelor bănci naționale care constituie, de fapt, împreună Banca Centrală Europeană. Ei bine, această temă poate să aibă un impact destul de nuanțat. În primă fază am putea spune că, făcând datoria mai sustenabilă, ar exista o reacție pozitivă dacă băncile centrale, BCE, de exemplu, generic, ar participa la aceste pierderi. Dar, pe de altă parte, efectul de erodare a încrederii în această instituție ar putea să conducă la o reacție mai degrabă negativă pentru euro, să preseze interesul pentru această monedă pe termen mai lung. În clipa de față, având în vedere un mediu, spuneam, destul de alunecos în ceea ce privește Grecia, merită să fim atenți la fluxurile de știri pentru a vedea
ceea ce se desfășoară sub ochii noștri, dar dacă alegem strict să urmăm indiciile analizei tehnice, putem constata o perioadă de consolidare. Am putea spune că un dreptunghi este în formare aici, dar un dreptunghi, iată, cu destule licențe, din moment ce am avut un spike anterior și aici baza este definită deocamdată printr-un singur minim. Totuși, cred că aceasta ar fi opțiunea preferată și am putea defini în momentul de față două repere, cel de 1.31.13 și cel de 1.31.46. O împingere a cotațiilor peste 1.31.46 ar fi destul de relevantă la nivel de închidere. Dacă mergem pe acțiunea mai dinamică, fără să așteptăm confirmarea la nivel de închidere, atunci nivelul de 1.31.58 ar fi mai prudent de luat în considerare. Ce ar însemna însă o depășire a acestui palier? În primul rând, deja observăm că avem o corecție destul de consistentă. Ceea ce putem urmări astfel este o mișcare către unul din nivelurile de retragere Fibonacci, dar care dintre ele? Nivelul de 50%, iată, este cel în preajma căruia ne aflăm acum. Dar următorul palier de 61.8 și poate chiar acest maxim local poartă o semnificație mai amplă. Am spune că astfel o mișcare mai probabilă ar fi înspre 1.31.87 pe logica curentă. Observăm, revenirea a fost destul de puternică, iar ceea ce remarcăm acum nu este de natură a schimba foarte mult logica lucrurilor. Însă, trăim într-un mediu, spuneam, destul de volatil, nu doar în privința piețelor, ci și în privința știrilor. Există speranța ca în întrunirea oficialilor europeni de luni să avem un răspuns atât în privința procentului de participare la pierderi și așa a acelui schimb de instrumente de datorie, acelui debt swap, cât și un eventual, se speră, răspuns favorabil pentru alocarea tranșei următoare din pachetul al doilea de 130 de miliarde de euro pentru Grecia. Această tranșă este cea care captează întreaga atenție a presei, deși este poate doar jumătate din problemă, fiindcă în lipsa ei riscul unui eveniment de ratare a plăților Greciei devine extrem de probabil. Deci, revenind la imaginea tehnică, nivelul de 1.31.87 ar părea a fi următoarea rezistență, dincolo de care aș fi atent mai degrabă la acest maxim local de la 1.32.15. De urmărit, în cazul unei corecții negative, atât o retestare a liniei de trend, o corecție negativă însă ar deveni interesantă abia sub 1.31.13 și atunci, sigur, am putea folosi și varianta clasică de a obține niveluri de rezistență 1.31.80 sau în sens inferior un nivel de suport la 1.30.80. Acest 1.30.80 suprapus peste o dinamică în timp, în orele următoare, ne-ar da undeva o regiune de suport, iată, interesant, în zona unui minim local anterior. Să o definim și pe aceasta. Cam acestea ar fi scenariile pe termen mai scurt, poate cu o probabilitate mai mare a unei continuări a mișcării favorabile. În privința piețelor de acțiuni, să trecem rapid pe DAX. Piața din Germania este în continuare în acea zonă despre care am discutat, 70.7, nivelul de 6.800 de puncte, însă lucrurile în continuare au o evoluție destul de nehotărâtă. Probabil că este nevoie de un impuls bun dinspre Europa pentru a permite o adevărată depășire a acestui nivel. Dacă urmărim doar acțiunea prețului, fără să fim atenți la știri, atunci am putea analiza în termeni mai favorabili acest instrument după închiderea peste 6.832 de puncte. Deocamdată, pe termen foarte scurt,
ar exista o posibilitate conturată mai clar dacă avem închiderea orei undeva spre 6790 de puncte, o formațiune ce poate fi asemuită cu un engulfing bearish. Evident, deschiderea nu este chiar așa cum ne-am dorit, dar sentimentul negativ ilustrat nu poate fi ignorat. E bine, o corecție negativă ar putea să aibă loc. Tehnic vorbind, nivelul vizat ar fi în primă fază 6756 de puncte. Ulterior, poate chiar în cazul unei noi dezamăgiri dinspre Grecia și aceasta poate să vină din nenumărate surse, inclusiv din partea unor politicieni reticenți la noi măsuri de austeritate, ei bine, o cădere mai abruptă ar însemna posibilitatea de a testa linia inferioară a canalului de trend undeva la 6690 de puncte și mai jos către 6652 în cazul unei închideri a acestui nivel. Cu toate acestea, chiar și dacă am ieșit din canalul de trend, am rămâne într-o perioadă într-o zonă de range și abia depășirea una din aceste paliere ar fi relevantă, 6652 sau 6832. Deocamdată riscul unei corecții negative este prezent. Prețul petrolului a cunoscut o apreciere dincolo de nivelul de 120. În momentul de față, dincolo de chestiunile ce țin de Iran și de acea potențială blocare a exporturilor, până la urmă iulie este termenul maxim până la care companiile europene au dreptul să onoreze contractele de import din această țară. Ei bine, cu toată această persistență a unei presiuni fundamentale pe preț, tehnic, graficul arată o oboseală destul de accentuată și chiar dacă ne uităm pe H4 sau pe H1, avem o anumită posibilitate de a înregistra unele corecții. Nu aș presupune deocamdată că avem o reversare a trendului decât dacă prețul ar aluneca undeva sub 119.33 și s-ar contura pe acest grafic H4 o mișcare negativă mai fermă. În orice caz, mare atenție la o posibilă mișcare de corecție, fie de amplitudine mică, de aproximativ $1 pe baril, fie debutul unei corecții mai ample, cu atât mai mult cu cât suntem într-o fază destul de târzie a unui trend de accelerare care a început undeva pe la $108 pe baril și ne-a împins foarte repede cu $10 mai sus. Ca imagine largă însă, pe un orizont de timp mai lung, având în vedere că este ședința de vineri, închiderea săptămânii, este important de urmărit din acest punct de vedere dacă săptămâna închide peste sau sub nivelul de 120.22, acest maxim anterior. Dincolo de acest nivel am putea aștepta o continuare a presiunii ascendente care poate într-un orizont de timp nu foarte îndepărtat ne-ar duce înspre 127. Deci acesta ar fi o perspectivă mai constructivă dincolo de cea pe termen foarte scurt mai vulnerabilă. În privința prețului aurului, aici, iată, este relevant în continuare acest triunghi, cu toate micile alunecări și micile capcane, un potențial semnal de întoarcere dat de un shooting star aici, un al doilea shooting star ar fi. Evident, scenariul devine pozitiv sau măcar își pierde aura negativă odată cu închiderea peste 1735. Până atunci însă măcar o corecție înspre nivelul de 1723 ar putea fi posibilă. Evoluția în interiorul acestui triunghi poate continua însă undeva, cred că într-un orizont de timp nu foarte lung, fie astăzi, fie cel mai târziu în ședința de luni, vom avea o mișcare mai fermă într-una dintre direcții. Urmărim ca repere linia superioară a triunghiului și mai ales baza inferioară de la 1711, existând o anumită vulnerabilitate a prețului aurului în condițiile în care, spre exemplu, politica monetară din Statele Unite pare
a rămâne deocamdată în parametri curenți pentru o perioadă mai lungă de timp. Aș vrea să aruncăm o privire și pe lira sterlină, care a înregistrat ieri o dinamică foarte bună. În continuare, lira este văzută mai bine raportat la euro. Am avut o evoluție favorabilă și a euro, însă inițial lira s-a mișcat mai bine. Este vorba atât de necesitatea de a obține un refugiu alternativ la moneda euro, cât și de schimbările în apetitul pentru risc, din moment ce în Statele Unite economia nu arată chiar atât de rău pe cât s-ar fi temut unii participanți și ținând seama și de veștile în general bune, inclusiv din sfera unor economii europene, apetitul pentru risc conduce la o depreciere a dolarului american și asta se vede și pe lira sterlină. Ceea ce putem urmări este o dinamică deocamdată în interiorul unui potențial canal de trend descendent. Această opțiune ar fi schimbată dacă am înregistrat o închidere peste 1,5825. O posibilă continuare a mișcării de apreciere este de luat în seamă, însă aș spune că ar fi cu adevărat mai energică dacă am reușit să depășim acest palier. Altfel, probabil că am avea doar un puseu înaintea unei corecții mai ferme. Nivelurile de urmărit pe termen foarte scurt sunt acest maxim local de la 1,5815 și o potențială evoluție laterală. Zona inferioară ar fi mai dificil de stabilit, din moment ce deocamdată avem doar un minim, dar nu un minim foarte ferm. Poate cu o anumită rezervă, nivelul de 1,5788 ar fi nivelul de suport, sub care ne-am putea aștepta la o corecție măcar înspre 57-53. Dar lira sterlină este posibil să aibă în continuare evoluție oarecum volatilă, chiar dacă există riscul unei ușoare corecții negative. Urmărim astăzi ca și raportări la 11:30 vânzările în sectorul de retail se așteaptă o contracție de 0,3%, iar în Statele Unite la 3:30 valoarea inflației la nivelul consumatorilor, atât cea generală cât și cea care exclude elemente volatile. Valoarea Core CPI este mai urmărită de către piețe și se așteaptă o creștere lunară de 0,2%. Va fi interesant de văzut dacă urmăm aceeași tendință pe care am înregistrat-o cu PPI și Core PPI. Valoarea Core, deci valoarea de bază, ar putea să crească ceva mai mult decât sau să ofere o surpriză de depășire a valorii estimate, în timp ce valoarea CPI să rămână oarecum în zona așteptărilor. Probabil însă că efectul, în lipsa unei surprize foarte mari, efectul asupra dolarului va fi atenuat. Europa concentrează atenția speculatorilor și vom încerca să monitorizăm în ședința de astăzi și cele următoare, inclusiv prin materiale pe site, ceea ce se întâmplă în această regiune. Mulțumesc pentru atenție și o zi reușită în continuare. La revedere!